păcatele lumii, primește această puțină rugăciune de mulțumire, pe care o aducem ție și cu mântuitoarele tale patimi. Vindecă-ne pe noi de toată durerea sufletească și trupească. Izbăvește-ne cu crucea ta cea sfântă de vrăjmașii cei văzuți și nevăzuți, și la sfârșitul vieții noastre nu ne lăsa pe noi, ca izbăvindu-ne cu moartea ta din veșnică moarte, să strigăm ție, Aleluia, Aleluia.